Bună v-am găsit aici. Salutare, avem aici un joculeț, o balpoană, o să ne jucăm pe alt videoclip, că o să ne fie foarte fain. Așa, o să ne jucăm un Hill Climb Racing. O să fie foarte funny. Nu este așa de plictisitor cum credeți voi, dar cine vrea să se uite la live-ul ăsta, o să fie binevenit. Eu am jucat cât de mult am putut, alaltăieri mi le-am instalat, avem atâtea hărți, nu avem atâtea multe, mașini avem până asta, deci mașina asta a fost cea mai ieftină, a fost 10 bănuți. Astea costă un pic mai mult, dar în fine. Mașini. Și noi avem aici pe motocicletă, avem tot ce ne trebuie. Așa, dacă vreți, tura următoare voi harta, dar o să ne jucăm pe asta. Bă, pe mine nu m-ai prezentat? Da, chiar, el este fratele meu, Marian. Este aici în casă cu mine și o să fie foarte funny. Și el o să facă live de 2 ori pe zi. Nu știu dacă chiar așa este sau nu. El o să ne spună detalii. Eu nu o să filmez. Mă gândesc și eu. O să se gândească și el pentru un anumit timp, dar să trecem la joacă. Așa, și o să mergem pe aici. Sper să nu pierdem așa de mult. Noi am făcut un scor fenomenal. Dacă nu știți, îmi taci și eu dotul ăsta și puteam să jucăm amândoi, dar am să vlățească. Așa, și o să ne vedem de treaba noastră. Pa. Noi o să vedem aici că... Noi o să vedem aici că avem un scor fenomenal. Eu am reușit să fac de 2 ori, dar nu mi-a reușit. Asta este. Aici o să punem un pic de frână să nu ne ducem un bot. Am luat benzina. Era să mă duc. Tura viitoare o să jucăm și pe un calculator. Nu știu, un Toshiba, cred. Am făcut comandă și o să fie foarte funny. Am murit. Ce să vezi. Dacă vreți să nu mă enervez, o să dați, dacă vreți, un like, un subscribe și toate cele. Video ăsta o să-l vedeți și pe YouTube. O să fac cont, încă n-am cont, că până acum n-am știut, dar o să ne facem. Și o să postez videoclipuri de genul cu fenomenale jocuri pe care le doriți. Vă recomand aceste jocuri pe care mă joc eu, că sunt foarte faine. Dacă ați jucat și în copilărie, o să fie foarte fun. Jocul ăsta, dacă sunt un pic răgușit, jocul ăsta, dacă îl ștergeți la un anumit timp, o să vă dea aceeași mașini de unde ați plecat și de unde v-ați lăsat. Deci, dacă îl dezinstalați și îl instalați din nou după 10 zile, după 20 începeți o nouă serie. Așa că vă recomand acest joc, aplicație. Se mai numește și aplicație, dar acum în 2022 se spune și joc. Dar na. Să vedem dacă urcă asta. Hai că urcă, e bună. Oricum mi-am pus astea și să mai vedem.
mi se duce benzina și în momentul ăsta nu mai avem benzină. Am făcut destui bani, cred. Așa, mi-am dezactivat și datele că nu vreau să avem probleme pe acest video. Dar să spunem, avem destui bani și diamante de ne plictisi. Am jucat și Stumble Guys, dar nu știu, nu prea mai place că pe calculator nu pot să mi-l trag, pe telefon nu se vede așa de fain și de asta doar astăzi mi l-am dezinstalat că aveam un pic de virus pe telefon și am zis ca să mă șterg din aplicații. Dar ce să fac? Astăzi nu știu cât e ceasul, dar o să ne jucăm până când o să se descarce telefonul. Oricum, fain. Oricum le-a pus și la încărcat. Oricum pe mine mă cheamă Gabi. Dacă ați ajuns până aici, o să vedeți. Astăzi mi-am instalat și Minecraft, dar mi l-am șters. Nu-l mai am, dar o să jucăm un pic de biliard. Mâine, poate. Sau când o să avem timp. N-am pus o muzică, o să fie și mai fain cu muzică, dar după tura asta o să băgăm și o muzică. O să mă așteptați aici, că nu plecăm nicăieri. O să pun pe stop, nu o să știți de unde. Și o să fie foarte fain. După tura asta, după ce murim. Zic că eu. Eu știu, dau o bombă pe aici. Nu știu cine este, dar nu mă interesează. Am luat și benzina pe muchii am luat-o. Crocodelul ăsta foarte repede că este partul 4. Înainte era doar tracțiune față, dar după ce am pus este tracțiune ambele, adică partul 4. Scuzați că se aud de fundal, dar asta este. Vreau și să vorbesc cu voi în timp ce se filmează totul, că vreau să fie acțiune. Deci o să avem benzină și am luat. Dăm un pic de viteză. Poate ajungem și la scorul de 3900, că ar fi foarte fain și am strânge foarte mulți bani. Telefon. O să dăm și nitrul ăsta, poate ajungem mai repede încolo. Wow, mi s-a dus acum pe partea cealaltă. Măcar am ajuns până aici și noi o să punem un pic pe stop până o să aducem muzica. Place mie mult de ea că era voică, ciocolată, Doamne cum arată. Așa o fată poți să-i faci doar bani în geantă. Are stil oriental. Ok, ia-o de la 3, ți-am furat femeia. O duc la loft, o duc la Hodos, la Ikea.
tragă cheia. Îi place să-i vorbesc cu plâns. Mi-a zis să-mi iau ce trebuie, vin la tine să mă mut. Am zis atâta oare că n-au că sunt plângând. Trebuie să te scot din gând, în drumul meu mă tot gândeam la tine și la bani. Mă gândeam la tine și la bani. La tine și la bani. Mă gândeam la tine și la bani. În drumul meu mă tot gândeam la tine și la bani. Mă gândeam la tine și la bani. La tine și la bani, bani, bani. Mă gândeam la tine și la bani. Cum să fac să te răsfăți într-un Lamborghini? Seara vin la tine acasă să-ți deranjez vecinii. Dacă e ceva de aștept până când nu mai bat în piept. Ce faci tu cu inima mea? Nu cred că mai pot rezista. Ce faci tu cu inima mea? Nu cred că mai pot rezista. Mă gândeam la tine și la bani. Mă gândeam la tine și la bani. La tine și la bani. Mă gândeam la tine și la bani. În drumul meu mă tot gândeam la tine și la bani. Mă gândeam la tine și la bani. La tine și la bani, bani, bani. Mă gândeam la tine și la bani. Între noi doi e cea mai mare atracție. Frumusețea ta merită orice ovație. Oriunde cu tine vreau ca lumea să știe. Seara asta doar noi facem distracție. În drumul meu mă tot gândeam la tine și la bani. Mă gândeam la tine și la bani. La tine și la bani, bani, bani. Mă gândeam la tine și la bani. În drumul meu mă tot gândeam la tine și la bani. Mă gândeam la tine și la bani. La tine și la bani, bani, bani. Mă gândeam la tine și la bani. Nu-ți destule povești să te descrie cum ești, tu ești tu, au, au, au. Am dat din nou că am mai făcut un video așa de început, dar nu mi-a ieșit, că toți mă strigau și... Nu sunt destule flori, nu sunt atâtea comori ca să-ți iau, au, au, au. Atunci când mă implor cu ochii tăi trădători, eu mai vreau, au, au, au. Niciun buchet nu-i ca tine perfect, vai, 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 ai, ai, ai. Am uitat de timp, n-are rost să te schimb, tu mi-ești rai. Buzele noastre se aprind și fac scântei. Focul din mine îl sting oceanele din ochii tăi. Ți-aș lua lalele din Olanda și toată lavanda, tot aurul din Uganda. Mor de frumusețea ta. Ți-aș lua lalele din Olanda și toată lavanda, tot aurul din Uganda. Mor de frumusețea ta. Nu-ți destule povești să te descrie cum ești, tu ești tu, au, au, au. Doar tu mă alin, să știi că eu la străin nu te dau, au, au, au. Cele mai fine petale nu scap buzele tale, vai, vai, ai, ai, ai. Am uitat de timp, n-are rost să te schimb, tu mi-ești rai. Buzele noastre se aprind și fac scântei. Focul din mine îl sting oceanele din ochii tăi. Ți-aș lua lalele din Olanda și toată lavanda, tot aurul din Uganda. Mor de frumusețea ta. Ți-aș lua lalele din Olanda și toată lavanda, tot aurul din Uganda. Mor de frumusețea ta. Este foarte fain că avem și mulți bani pe aici și dacă facem 3900 o să fie foarte funny. Dumnezeu are căile lui
ca generalii, dă un nebunit dușman și plus mi-a mai dat ceva, arată iubirea ta. Eu nu mă dau bani cu ce n-am, doar cu ce am, mă dau grandomar, iubirea ta, sunt number one, sunt number one. Eu nu mă dau bani cu ce n-am, doar cu ce am, mă dau grandomar, iubirea ta, sunt number one, sunt number one. Tu îmi dai super iubire, dar eu mă mândresc cu tine și ale tale sărutări. La mea tu pomori și zâmbetul tău de aur, el mă face super power, mi-aduci mare bucurie. Tu ești energia fie, urge ca mine și-a găsit regina și alături de tine îți crește inima. Nu te întrece nimeni, tu ești regina din împărăția mea. Eu nu mă dau bani cu ce n-am, doar cu ce am, mă dau grandomar, iubirea ta, sunt number one, sunt number one. Eu nu mă dau bani cu ce n-am, doar cu ce am, mă dau grandomar, iubirea ta, sunt number one, sunt number one. Știți că este mai avantajos cu spatele. Vedeți că se duce prea tare cu spatele. Eu nu mă dau bani cu ce n-am, doar cu ce am, mă dau grandomar, iubirea ta, sunt number one, sunt number one. Eu nu mă dau bani cu ce n-am, doar cu ce am, mă dau grandomar, iubirea ta, sunt number one, sunt number one. Nu știu cum am reușit, dar nu mi-a dat gâtul. Nu știu cum am reușit. Avem o melodie și o dată. Apoi să închidem episodul. Scuzați când dar este tata și mă întreabă mea. Amândoi mână de mână, noi am rămas împreună. Orice lume era și nebună, de ce nu ne vrea împreună? Lumea rea, ce ai tu cu viața mea și vederea de-al mi-ar lua, eu nu mă lăsat de ea. Va să se bage oricine, ea nu renunță la mine și vederea de-al mi-ar lua, eu nu mă las, nu mă las de ea. Va să se bage oricine, ea nu renunță la mine. Nu. Altceva. Nu mă uită de aici. Asta e. Cred că să închidem și episodul. Am legat aproape 20 de minute. Deci aproape să Noi avem inima What? bună și orice rău ar veni, tot amândoi vom fi. Pa, pa. Lumea